fraților, bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să facem vrăji, pentru că astăzi suntem oarecum un fel de vrăjitori. Deci așa, avem aici niște ingrediente, le băgăm și apoi apăsăm pe spawn potion, spawnăm o poțiune și apoi o bem. Ne face ceva la caracter. Uitați, de exemplu, mie mi-a făcut mâini și apăsați pe reset player. Ce, doamne, s-a întâmplat? Apoi trebuie să faceți așa, ingrediente. Apoi cum faci să... Aha, gata. Și acum vreau să fac așa. Avem aici câteva ingrediente, astea le avem. Dar dacă strângem multe like-uri, fac un episod în care o să le iau pe toate. Like-uri și subscribe-uri. Și bă, uite, vreau să fac așa. Asta nu știu ce e, dar o pun. Ureche. Și asta o să vă iese. E neagră și urâtă. Da, de exemplu, sunt mai mulți oameni. De exemplu, lasă fumare. Vreau să văd ce face versiunea mea. Ce faci? Uitați ce a făcut poțiunea mea. Și știți care e partea tare de să vă arăt. Poți să faci o poțiune, mai ia o doză, și așa ne gustăm reciproc porțiunile. De exemplu, dacă e unul care e mai pro decât tine, vedeți fata asta mai pro decât tine. Stă aici și a pus pe drop item și am dropat o poțiune. Și acum vreau să văd dacă o bea. Poți stau și aici în cazanul ei. Hai, o bea de la mine sau? Nu o bea. E ok? Trebuie să-mi fută și pe ea mare. Îți place, fată? Îți place? Ți-a plăcut? Hai, acum vreau să fac și mie. Uitați, m-a făcut din miere, fata. M-a făcut din miere. Puteți și de la alții. Nu e neapărat să faceți voi. Acum pot să pun așa. Vreau să pun creier. Este un creier. Creier. Zână. Creier cu zână. Ce iese? Din creier. Ce înseamnă din? Acum vreau să-i duc chiar și la fata aia. Mai târziu. Unde era fata aia, Similu? Vreau să mă fac, poate îmi duce și mie. Hai, gustă, e bună. Hai, îmi dai și mie? Deci să ne ducem înapoi la cauldronul nostru și vreau să mai fac o combinație. Ce se întâmplă dacă pun toate ingredientele pe care le am eu? Mai întâi, stai așa, mai
șterg asta ce am făcut. Să puteți face o amestecură, dar amestecătură plus zână plus sandwich plus potcoavă plus ureche și plus bambus. Ce este din nebunia asta? Mai întâi, use item. Ce se întâmplă dacă bem asta? Sincer, nu e chiar atât de rău. Deci, acum vreau să mai duc la fata aia. Pentru că e cea mai șmecheră poțiune pe care am făcut-o eu. Fac cu ale ei. Gropa, lasă asta puțin. Nu merge așa. Asta să fost tare dacă ar fi mers să fac cu ale ei. Da, hai să-i duc altul la Calidran. La ăsta al ei. Bă, da, mie merge în reluare jocul. Hai, bă, ce-ți ia să mergi? Caracteri, ești moș! Ceva. Uite, vreau să-i duc astea, porțiunea mea. Băiatul, bei? Deși ăsta are câteva ingrediente în plus. Dar cum nu s-a luat? Că eu nu știu cum luăm. Dar calmați-vă, aflu eu până în episodul următor, sigur aflu. Băiatul, nu vezi că am lăsat-o pe... Bine, nu mai primești. Ce? M-a făcut o fantomă! M-a făcut o fantomă! Asta ce mă face? Super, sunt o fantomă cu pistol! Ați mai făcut așa ceva? Fantomă cu pistol! Da, ce plec. Și înapoi la cadranul nostru. Pentru că mai vreau să mai facem o încercare. Și uitați-vă, am combinat sandwich cu asta. Ce ne iese? Văcesc. Cea mai proastă porțiune. Acum zână și bambus. N-am făcut combinația asta. Hai, asta cum? Da, reset player. Da, vreau să mai duc la cineva asta. Vreau să mai duc la cineva, pentru că și nu e chiar poțiunea asta. Din poțiunea mea. Ce-o mai rămas din ea? Hai, fată, bei? Hai, dai și mie acum. Da, hai. Ca să ștergem, să mai facem o combinație. Ce-ar ieși dacă aș băga creier?
face zombie. Am înțeles. Trebuie să-l duc la cineva. La cine oare? Și caracterul meu iar se mișcă tataia. La cum se mișcă? Eu trebuie să vorbești cu ăstea de la Roblox despre problemele lor cu caracterele. Uitați, mă mișcă moș. Vedeți cum mă mișcă? Și am fugit de mine. Și cam ăsta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Dați like și subscribe pentru partea a doua. Și noi ne auzim data viitoare.